Tată, rămâi cu noi, avem nevoie de tine. Chiar dacă nu știm tot să-ți mulțumim pentru o felie de pâine. Rămâi cu noi, Tată, nu ne părăsi. Știm că ce dărâmi tu, nimeni nu a mai clădi. Tu ne-ai dat viață, de asta respirăm și azi. Ai necat pământ odată, a doua oară o să-l arzi. Ai trimis printre noi propriul fiu pe Iisus. A fost pus pe cruce pentru noi, dar pentru noi l-a fost de ajuns. Căutăm pace cu armele în mână. Știm că fără tine mereu va fi ceva ce ne dărâmă. Tu ne ridici când treceți și ne dai putere. Acum dă-ne înțelepciune că murim pentru avere. Acum iartă-ne, Tată, că nu știm ce facem. Mergem cu păcatul în față și nu știm să ne întoarcem. Ai lăsat 10 porunci, da, nu le-am respectat. Ai vorbit cu noi prin Biblie, da, nu te-am ascultat. Dă-ne tărie suflete, dă-ne mândrie în inimi. Dă-ne bunătate, dă-ne zâmbete în loc de lacrimi. Rămâi cu noi, Tată, că ne închinăm la bani. Fără tine încet în genunchi în fața lui Satan. Dă-ne tărie suflete, dă-ne mândrie în inimi. Dă-ne bunătate, dă-ne zâmbete în loc de lacrimi. Rămâi cu noi, Tată, că ne închinăm la bani. Fără tine încet în genunchi în fața lui Satan. Vrem să ne ierți zi de zi, dar noi nu știm ierta. Mai mult se închină în fața banului decât în fața ta. Orbiți de minciuni, am uitat de rugăciuni. Și ne amintim de tine doar când așteptăm să faci minuni. Arată-ne iertare, nu ne pune în față soarta. Că suntem prea slabi ca să putem lupta cu ea. Doare căința noastră va folosi la ceva. Dacă întrec pământul, parcă-i Sodoma și Gomora. Rămâi cu noi, Tată, că suntem copiii tăi. Nu ești prea mândru de noi, dar puteam fi și mai răi. Tată, rămâi cu noi, știm ce poate furia ta. Și dacă nu știm, mă tem de clipa în care vom afla. Păcătuim conștienți că va veni ziua în care nu va mai fi nici timp să ne cerem iertare. Milostiv, nu e niciun om sfânt. La ziua judecății vom sta la rând cu capul în pământ. Dă-ne tărie suflete, dă-ne mândrie în inimi. Dă-ne bunătate, dă-ne zâmbete în loc de lacrimi. Rămâi cu noi, Tată, că ne închinăm la bani. Fără tine încet în genunchi în fața lui Satan. Dă-ne tărie suflete, dă-ne mândrie în inimi. Dă-ne bunătate, dă-ne zâmbete în loc de lacrimi. Rămâi cu noi, Tată, că ne închinăm la bani. Fără tine încet în genunchi în fața lui Satan. Dă-ne tărie suflete, dă-ne mândrie în inimi. Cel ce în toată vremea și în tot ceasul, în cer și pe pământ, ești închinat și slăvit, Hristoase Dumnezeule, îndelung răbdăturile. Tatăl nostru care ești în ceruri, binecuvântează-ne. Nu-ți cer mult, Doamne, nu, e doar o rugăciune. Îți cer doar să mă ascult, Tată, nimic mai mult. Vreau doar să-ți mulțumesc că m-ai ajutat în trecut. Vezi, Doamne, e simplu, vreau doar să fiu iertat. Vreau doar să mă asculți când cer să fiu ajutat. Vreau doar să știi, Doamne, că-ți un recunoscător. Că mă ajut să țin capul sus atunci când nu-mi e ușor. Îți mulțumesc, Tată, pentru pâinea de pe masă. Și-ți mulțumesc, Tată, pentru liniștea din casă. Arată-mi calea, Tată, nu vreau să cad din nou în plasă. Să păcătuiesc apoi să fiu trădat de propria-mi rasă. Nu vreau, Tată, să regret vreo clipă ce-o trăiesc. Dar pur și simplu nu realizez când greșesc. Liniștește-mă, Doamne, vreau doar puterea să zâmbesc. Doar spunem că e omenesc să păcătuiesc. Îți mulțumesc, Doamne, că mă asculți încă o dată. Dar chiar simt nevoia să mă mai rog câteodată. Vezi tu, Tată, eu nu prea vizitez biserica. Dar cred în tine, Tată, tot îi respect și îți port frica. Înțelegi, Tată, eu nu-ți cer lucruri materiale. Îți cer, Tată, doar să mă asculți când mă doare. Îți cer doar să-mi dai forța să aleg binele. Să evit răul, Doamne, să mă lupt cu sinele. Mă rog, Doamne, pur și simplu să fiu liniștit în vremurile în care nu o să mai fiu amintit. Și-ți mulțumit că ești mereu sus să ne asculți. Tu ai timp pentru toți, oricât am fi de mult. E normal să lupți ca om pentru dreptate. Sper să ne ierți că mai luptăm și apelând la răutate. Și sper că aceste păcate să mi se ierte toate. Că-și mereu sunt din nevoie, chiar dacă-s intenționate. Am păcătuit și-mi pare rău, dar așa trebuie să fie. Regret și eu și toți cei care ascultă această melodie. Binecuvântează-ne pe toți, Tată, bun sau rău. Indiferent de credință, toți suntem copiii tăi. Sper să înțelegi că în ultima vreme n-a fost ușor cu diavolul ăsta. Și mi s-a agățat de picior. Iartă-mă, Doamne, lasă-mă să pup icoana. Sper să înțelegi că regret și să-mi vindeci rana. Atât, Doamne, mulțumesc pentru timpul acordat. Am vrut doar să spun că regret fiecare păcat. Acum sunt păcat cu privirea spre cerul senin. Simt că urmează zile mai bune. Amin. Dumnezeu sus care mă vede, indiferent de
cât de multă durere pot să strâng pe acest pământ, de câtă patimă păstrez în gând, de câtă ură sunt înconjurat pe acest pământ. O să încerc să cânt, să mulțumesc Tatălui Sfânt, care mi-a dat de multe ori tăria să nu fiu un vânt, care m-a ajutat de multe ori să mă ridic atunci când viața nu mai oferea nimic. Dacă am făcut bine sau rău, nu poate spune decât El, când o să-mi dea sentința sub pământ sau cer. Pot doar să sper că o să fiu judecat, prima oară liber, prima oară sincer, indiferent de câte lucruri am în portofel sau de faptul că sunt îmbrăcat un pic altfel. O să sper până la capăt, știu că nu mă înșel, o să lupt până la capăt, sunt cu mine sincer, mi-a mai rămas doar un părinte, că-și celălalt e dus și știu în sinea mea că este lângă tine sus. Îmi lipsește chiar și acum după mult timp și știu că mă privește chiar acum zâmbind, și-aș vrea să fiu vreo 5 minute în locul tău, să-i spun că ar un fiu mândru de tatăl său, să-i spui că nu am cum să-l uit, și-aș vrea să știi că aștept cu nerăbdare clipa când ne vom reîntâlni. Îți mulțumesc că am reușit să pot fi tare, îți mulțumesc pentru fiecare răsuflare, îți mulțumesc pentru oricare lucru bun pe care am reușit să-l fac sau să-l spun. Încerc să nu mai plâng, că sunt aproape sigur că atunci când o să vin la tine n-o să mai fiu singur. O să-mi văd prieteni rude, mulți la care țin, și poate o să pot să îmi sting setea cu un pahar de vin, turnat de un prieten bun pe care îl văd cu lacrimi, gândindu-se că sunt în lumea asta mult prea multe patimi, și-aș vrea să mă înțeleagă atunci când spun că este cineva deasupra noastră mult mai bun, că este cel care privește, judecă și dă verdictul, și în mâna căruia îmi e în orice clipă sufletul. Am împăcat cugetul, că doar în ochii lui pot apărea drept acuzatul. Pot să cad, să mă ridic și să alerg ca și când nimic nu s-ar fi întâmplat, căci El este acel ceva la care mă gândesc mereu, singurul ce privește întotdeauna în sufletul meu. Știu că o să-mi primesc pedeapsa pentru ce-am făcut, pentru fiecare clipă în care nu am vrut, pentru poruncile pe care le-am călcat. Dar Doamne, pleacă-ți urechea, că-și te rog în continuare, odihnește-mi Tatăl numai la dreapta Ta, și ferește-mi de griji și necazuri familia. Rogu-te, Doamne, dă-mi puterea în continuare, să merg mereu cu capul sus și să pot fi tare. Doamne, dă-mi smerenie față de-ai Tăi, azi când sunt toți mari doi, tot mai goi și tot nu-s răi ca noi, care nu înțelegem că dragostea Ta e mai presus de orice lege. Ia-m harul de-a face rime, dă-mi harul de-a face bine, oricui n-ar face pentru mine. Dă-mi pe masă o pâine și în inimă un foc, care să ardă numai pentru Tine sau deloc. Când lumea va fi un front fără frontiere, cu bombe chimice, mitraliere și mortiere, răpăi în sec peste cartiere, smulgând sufletele din trupuri cu toc cu frapiere. Cotidiane și ecrane fac milioane saclame, oameni infam, era dramei, pentagrame pe icoane, duhul anticristic în reclame, holograme cu izmistic, hedonistic, nihilismul ascunde atent crezul patristic, și nu mai avem suport moral, doar logistic, programe sofisticate prelucrând artistic, miliarde de date comandate statistic. Vremuri din urmă vin pe bune, luându-ne pe toți de la mii până la mii și în costume. Nu vreau oțel sau cățel să mă protejez, credința în Tine-i destul, vreau să o păstrez. Miluiește pe mine păcătosul, ia de la mine prin osul, iar răul prisosul. Dezgheață-mă cu bunătatea Ta, cum ai făcut cu sfinții ce acum stau de-a dreapta Ta. Am curvit, am înșelat, am hulit, am judecat, am osândit pe oricine, mai puțin pe mine. Sunt chiar un criminal în serie, că realmente am ucis cu sânge rece multe sentimente. Ajută-mă să străbat desișuri, folosim cuvântul Tău ca o sabie cu două tăișuri. Învață-mă ce-i silirea, ce-i înfrânarea, ca să înțeleg iubirea și să-mi urmez chemarea. Doamne, dă-mi apa, pâinea și sarea, ia de la mine mândria, arată-mi calea și iartă-mi, Tată, mie nepăsarea, căci am greșit și după ce mi-ai arătat înșelarea. Iartă-mă și zi-mi ce să fac, când cel rău vorbește prin mine, Tu fă-mă să tac, să nu mă bag când nu trebuie. Dă-mi forța să țin departe gânduri negre ca un sfânt în zeghe, când deznădejdea mă inundă, fecundă, secundă cu secundă, demon vor să pătrundă urcându-se pe pereți. Te aud cum mă cerți, dar o faci să mă întrebi, să-mi amintești că mă ierți, că eram confuz ca Babel, te-am prigonit ca Saul, acum vreau să te vestesc ca Pavel. Nu hain ca și Cain, ci trăim ca Abel, bucurându-mă de toate, pământuri și ape. Ajută-mă să uit de faptele bune, nu mai arde de glume, vreau departe de lume, să pot muri încet,
până momentul în care mândria moare și o să iubesc pe fiecare. Chiar dacă e una dintre celelalte fiare ce arată gol și scoate ghiare, sau poate chiar e un om bun ce poate doar e prins de plăceri ușoare, trecătoare, materiale, cârcotași, răutăcioși, chitroși, invidioși, vicioși, prejudicioși, furioși, libidinoși. Îndreaptă-ne, Tată, că numai tu poți, și tocmai pentru că poți, iartă-ne pe toți. Mă închin în fața ta, Sfinte Părinte, scrindu-ți cu lacrimi de sânge aceste cuvinte, ce evadează din minte, având ca rugăminte să îți ierți fii rătăciți printre sute de vicii, fiind atrași prea tare de dorințe primare ce schimba lor purtare, făcându-i în stare să fure și să omoare, doar ca să-și atingă scopurile lor materiale. Doamne, învață-ne să evadăm din această stare, când în gând își fac rând doar intenții vulgare, ce intră în conflict cu toate valorile tale, cu care am fost binecuvântat. Cuvântați încă de la născare, trimite spre pământ a ta lumină, în stare să picteze la noi pe retină calea ta sfântă ce poate salva omenirea, resuscitând în inimile noastre iubirea. Am trecut încă de la născare, m-am zbătut nepriceput, considerându-mă deținut într-un ținut în care n-am vrut să fiu reținut, ca apoi încă din primul minut să realizez ce-am pierdut, făcându-mi debut într-un mediu rece, neștiind ce se petrece, plângeam în agonie privind fiecare secundă cum trece, încercând să mă sece de bucuria cu care m-am născut. Doamne, doar tu ai văzut cum lacrimele mele pe pământ au căzut și cât de tare a durut când părinții mei au plecat pe un tărâm îndepărtat să facă bani pentru a supraviețui vremurilor grele. Ai fost lângă mine când mama ultima bucată de pâine o împărțea, spunând că mâine vine, la sigur o zi mai bună dacă o să ne rugăm la tine, o zi mai bună dacă o să ne rugăm la tine. Acum privind în spate realizez câtă dreptate avea mama, spunându-mi să mă feresc de păcate și să accept credința cu toată ființa, dându-mi silința să văd ceea ce nu acceptă știința. Și nu pot să spun că până în prezent n-am greșit, dar măcar mă-ți bat să răzbat unde mi-a fost menit, fără să violez toate legile tale cerești. Doamne, dacă am să o fac, te rog să mă oprești, te rog ajută-mă să transform ura în iubire atunci când mintea va fi orbită de răzbunare. Și dacă prin fapte nu o să pot aduce fericire, măcar ajută-mă să nu devin o amenințare. Bună, fiul meu! Noroc, prietene! Am hotărât să-ți scriu, ești ocupat în ultima vreme. Cu cât mai mult crești, cu atât mai puțin timp ai pentru mine. Eu nu mă supăr, mai ții minte, bunica-ți citea din Biblie că eu îți vreau doar bine. Acum ești matur și ocupat, de aceea se înțelege, ai uitat? Când erai micuț, îți plăcea să mă privești pe cerul înstelat, dormind afară vara pe crevat, sau laptele de la sat care ți-l turna bunica când erai însetat? Levezele cu cereșe și gutuie pline, toate erau de la mine. Acum nu-ți cer multe, de fapt nu-ți cer nimic, doar dacă poți, vorbește măcar seara cu mine, măcar un pic. Cu ce ți-aș fi greșit, nu pot înțelege, de mă ignori atât de des și apoi te mir de atâta fără de lege. Că eu sunt parte din tine, îți trec prin vene, cu cât mai mult te îndepărtezi, cu atât mai mult mi-e greu și mie să te protejezi. De exemplu, dimineața te-ai trezit puțin supărat. De ce n-ai întors gândul spre mine? Eram chiar lângă pat.
Apoi după serviciu te-ai așezat pe banc afară. Ai avut timp și de o bere, de o țigară, de o cafea amară. De discuții despre fotbal, mașini și fete. Dar n-ai găsit o clipă să-mi spui: mulțumesc, părinte. Seara te uitai la MTV, schimbai canale diferite. Te vedeam, îți era plictisitor. De împărțai depresia cu mine, ți eram atât de recunoscător. Apoi te-ai uitat în sus, ce se întâmplă, Doamne, ai spus. De eu chiar prin tine trec, de unde ai luat că eu aș fi sus? De ce tot mă ignori, nu pot înțelege? Și apoi te încordezi ca un copil înjurând de atâta fără de lege? Da, eu sunt atot puternic și le pot face pe toate, atât timp cât mă iubești și ești cu mine aproape. Și atunci când te simți atât de singuratic, nu eu te trădezi, tu singur îmi întorci spatele. Ții minte, ai fost bolnavă cum o vreme și blestemai tot ce e posibil fără să te temi, dar amintești ce scumbeai ca un nebun prin baruri? Și eu strimeteam mesaj să te oprești pe-n părinți, neamuri, necazuri, dar tu continuai ca întrădinți, eu ce puteam să fac? Sau tu vroiai să te las la 25 de ani să ajungi la pat? Atunci ți-am trimis niște necazuri, ca semn de alarmare, în urma cărora ai înțeles și tu ce e bine, ce e rău, ce e viața ca atare. Acum vezi, ești sănătos și fericit, ai solo două albume. Ce n-ar spune lumea, dar văd că ea mai mult de bine spune. Dacă uiți să mulțumești, eu nu mă supăr, știi prea bine. Doar zâmbește-mi și tu pe ascuns, că nu te vede nimeni. Și nu te lăsa de ceea ce faci, îți spun serios, că de fapt faci ceea ce îmi place mie și asta e frumos. Frumos, frumos.